Ai văzut vreodată atâta apă verde smarald încât pare ireală? E parcul Plitvice Jezera din Croația. Mulți dintre noi, când zicem Croația, ne gândim la coasta Adriaticii, dar Croația are mult mai mult de oferit. Hai să vezi! Deși parcul se întinde pe zeci de hectare, faza e că nu trebuie să fii atlet, nici explorator. Mergi pe pasarele din lemn fix pe lângă apă, treci pe lângă cascade, iar la un moment dat te simți ca și cum ai fi în fața unui screensaver, doar că miroase a pădure și se aude clipocii de apă. Evident că este un loc foarte vizitat, dar rămâi până la final și îți spun cum să intri fără haos și ce intrare merită în funcție de ce vrei să vezi. Plitvice Jezera este cel mai faimos parc din Croația și pe bună dreptate. Ai lacuri legate între ele prin cascade, totul într-o pădure care îți dă un vibe de film. Important e că planul parcului are 2 intrări principale și vizita e organizată pe programe sau trasee marcate cu litere, ca să nu te plimbi la întâmplare. Ok, să-ți spun direct ce te interesează, cum să-l vizitezi și să prinzi locurile wow, dar nu cozile. Ține minte 3 reguli simple. Prima, intră de vreme. La primele ore sunt atât lumina bună cât și mai puțină lume. 2. Încearcă să eviți vârful de sezon. Dacă nu poți să mergi primăvara sau toamna, măcar încearcă să ajungi în cursul săptămânii, când e mai puțină lume. Și 3. Cumpără-ți un bilet online. Te va salva de așteptatul la cozi. Parcul recomandă clar, ia bilete online și vină pe intervalul ales. Practic, îți alegi intrarea și perioada sau orarul de intrare, iar la intrare doar îți validezi biletul. Îți va salva jumătate din energie. Acum, ce urmează să vezi? Dacă intri pe la intrarea 1, ai adesea startul cel mai dramatic, cobori spre zona cu pasarele și ajungi la una dintre cele mai fotografiate cascade. Cascada cea mare, Veliki Slap. Iar partea genială e că traseele sunt făcute ca un film, ca să vezi ce ai de văzut și apare un viewpoint, o cădere de apă și încă o culoare de smarald. Noi pe aceasta am ales. Dacă intri pe la intrarea 2, ești mai aproape de lacul mare, Kojak, și de legătura cu barca. Bun, asta dacă vrei să combini repede lacurile. Ce ar trebui să ai la tine? E bine, încălțăminte cu aderență bună, că pasarelele pot fi ude, mai ales dimineața. O pelerină subțire, pentru că stropii de la cascade te vor prinde inevitabil. Și o sticlă de apă, un snack, dacă vrei să nu-ți cadă energia exact când ajungi la un viewpoint. Sau să plătești costul de produse la preț de turist. Și vă ziceam la început că vă lăsăm aici recomandarea noastră. Alege un program care combină mersul pe jos cu barcă și tren panoramic și te ajută enorm să legi zonele fără să-ți omori picioarele și să prinzi atât pasarelele cât și panoramele. Programele sunt gândite diferit în funcție de intrare. Verifică panoul indicator. Cât costă o vizită aici? În vârf de sezon, pentru un adult, biletul de o zi este 40 de euro și în preț intră barca electrică plus trenulețul panoramic în cadrul programului ales. Și traseul cel mai ales, adică cel mai popular la prima vizită, este programul C de la intrarea 1, care durează 4-5 ore și cuprinde aproximativ 8 km, iar de la intrarea 2 este programul H, care durează 4-6 ore și aproximativ 9 km. Dacă Plitvice a intrat pe lista ta după ce ai văzut clipul acesta, dă-mi un mic semn și lasă-mi un comentariu. Și dacă ți-a fost util, apasă like, subscribe și pornește clopoțelul. Urmează și alte clipuri din locuri wow din Europa, cu tipsuri practice și informații utile. Mersi!